Va urma episodul 1. Haideți, băi, să mergem unde a zis domnul băiat. Așa. Ești bine? Da. Da. Așa. Aici este. În această... Aici este cineva. Stai un pic, unde a dispărut? Ajutor! Sunt blocat. Trebuie să-l ajutăm să scape. Ok. Stați. Așa. Ai grijă, domnule Kazanjeman. Ia, hai. Unde este? Mulțumesc frumos, cu plăcere. Ia. Bun. Hai, fugi. Acum, unde o să mergem? Nu cu zem. Nu ai zis bine. Domnule Kazanjeman, întreb bine. Hai să mergem. Eu mă duc să-mi iau ceva de mâncat. Hai că vin și eu. Da, aici hai să punem mănușa la reparat. Lasă așa. Bun, hai să punem așa. Deci, așa, acum mergem să vă ocupați. Ceva minute mai târziu. Mamă, bine că acum m-am reparat. Acum eu trebuie să mă duc undeva, mă duc pe aici. Prin centru, ok. Hai să aștept liftul. Va urma